Ia-uzi, trece timpul ca nebunul și mă trec și eu. De ieri am lăsat tutunul și mi-e tare greu. O să vorbim de situația asta total atipică pentru tot ce înseamnă zona de lăutărie din România, și anume un taraf condus de o femeie. E clar că trebuie să încep cu dumneavoastră, doamnă Radu. Cum ați reușit să convingeți comunitatea să vă transformați în instrumentistă? Cum a fost copilăria dumneavoastră? Ce amintiri aveți din La copilărie? noi, acolo în comuna noastră, au fost și sunt mulți lăutari. Și tatăl meu a cântat cu vioara. Și eu am fost primul copil al lui, fată, și a doua tot fată. Și Tot aștepta băiatul. Tot aștepta băiatul. Dacă a văzut că nu vine băiatul, măi, fată, tu trebuie să cânti. Și la Nu câți cânte, ani? i-am spus. La câți ani vă spunea asta? Până la Câți 9 aveți? ani mi-a spus. Ok. Uite, eu nu cânt pentru că nu cântă nicio fată și nici eu nu cânt, că nu vreau. Nu se poate cânti. El Da, stați, muzica vă plăcea? îmi plăcea, dar nu-mi plăcea că nu mai era nicio fată să cânte, numai eu să cânt cu instrumentul, nu am vrut. Da, cu vocea încercați Da, până la vârsta încercam, aceea? dar îmi plăcea cu vocea, dar nu-mi plăcea să cânt cu instrument. Și după vreo câteva luni de zile, tot așa, mereu, Insistând, mereu, insistând. a insistat, nu mă păcălea cu niște pantofi, unul dintr-un fel, altul din alt fel, că așa era înainte. M-a păcălit și am învățat. Da, de ce acordeonul? Că mi se pare Acordeonul pentru că el cânta la vioară și eu, dacă cântam cu acordeonul, puteam să mă duc cu el la să făcea înainte ore, motivul, păi să spunem și asta, motivul pentru care femeile nu sunt lăsate în comunitățile astea să învețe un instrument e pe motiv că viața e foarte dură Da. și pentru a le proteja alegeau ca ele să nu învețe un instrument. Bine, să revenim la povestea doamnei. Da. Așa, ați învățat acordeonul de voie de nevoie și ați plecat cu tata Am primul. plecat cu el la prima cântare, Câți ani aveți? 11 ani. Mai țineți minte prima piesă pe care ați cântat-o tu Prima împreună piesă, cu nu tata? știu că atunci, prima piesă, atâta știam, o horă și o sâră. Nu m-am dus cu el acolo. Tata nu v-a lăsat la compania și cu vocea? În Nu, păi faza cântam aia? și cu vocea, sigur că da, Ah. da. Dar prima dată n-am cântat, m-am dus cu el așa ca de prima dată și am dus, am cântat cu acordeonul. După aia am cântat și cu acordeonul și cu vocea. Cântam la rece, că nu era sonorizare. Bun. Și primii bani pe care ați câștigat din muzică, mai țineți minte cât v-a dat tata după prima Mi-a cântare? dat câți bani, nu mai țiu minte, dar mi-a dat toți banii care trebuia să iau un... Chiar dacă erați un copil de Chiar dacă 11 eram ani. un copil, da. Și banii, cum banul mă ochi cu dracului, zic, lasă Credeți că că e v-a bine, mai mă modificat? duc, dacă mai mă ia, eu în gândul meu, mai mă duc. Ah. M-am dus. Pe urmă a luat, el s-a angajat la un cămin cultural unde am cântat, cântam pe fiecare sâmbătă și duminică. Sâmbătă era bal, Da. duminica horă. Și ne duceam Câte ore? vreo 4 ore așa la horă și balul era toată noaptea. Și cântați, rezistați toată noaptea copil Păi fiind? rezistam, ce să fac? Wow. Rezistam. Am înțeles. Și soțul când l-ați cunoscut? L-am cunoscut, Trebuia să fie muzician neapărat? Trebuia. Sau s-a nimerit? Păi asta, de fapt trebuia, că altfel nu se mai putea. era normal, că dacă nu... Și dacă cânta cu țambalul, ce am zis? Că e bine, tata cu vioara, el cu țambalul, eu Deci cu dumneavoastră aveți acordeonul. viziunea deja de taraf. Da, Vă cu taraf, făceați păi planul așa de- era înainte. Da, am înțeles. O judecați? Până la urmă, cu toate că tata nu l-a vrut, De ce? era mai bătrân, era mai În vârstă de în vârstă și ce Față zicea de- că nu trebuie, ei au fost copii mai mulți, a zis că lasă că trebuie mai târziu să nu cumva să te măriți acum, că nu e bine, da, așa e tata, nu Uite că mă- am fost deștept și am furat. Și pe urmă, V-a furat? da, și pe urmă, da, am plecat, Dar am fugit împreună. da, n-am fugit tare, Da, bine, și până în moment, în copilăria noastră, când v-ați expus prima dată la muzică? Ce instrumente erau în familie la dumneavoastră? Numai Ce țambal. instrumente? La țambale cânta. Numai țambal? Un frate aveam care cânta la țambale. Deci n-ați avut nicio șansă să alegeți alte Păi instrumente? n-am avut, că n-am Trebuia- avut bani să cumpere alte instrumente Nu. decât țambalul. Așa era. Și am învățat de la unul la altul, frații, între ei. S-a și dat instrumentul de la unul la Da, altul? sigur că da, da. Învățam și da, da. Așa se făcea, că Și n-avea. prima oară pe scenă la ce vârstă ați fost? La vreo 15 ani. Așa, să continuăm. Care e băiatul cel mai mare? Eu. V-ați gândit în momentul în care v-ați apucat să faceți copii? Era clar că pe toți îi faceți muzicieni? Nu. Nu cred. Adică nu m-am gândit, pentru că nu poți să obligi pe cineva.
Dacă Obligai înainte, pe mine tata mă obliga, Tocmai. dar eu nu puteam să-l oblig pe el. Era la școală, acum era altceva, nu era ca la noi. școală, băiatul. Eu l-am dat la școală, am învățat foarte bine, a luat premiu până în clasa 10-a. Și acum s-a auzit și povestea lui. Cum a fost cu muzica? În familie am văzut la ei că I-a plăcut și aveau bani și îmi plăcea, știi? Și eu eram foarte receptiv. Prima dată am încercat să cânt cu țambalul singur. Și am cântat singur cu țambalul și am învățat singur, îmi plăcea. Și nu m-au Doar lăsat să cânt. ascultându-l pe tata Da. sau fără? Nu l-am lăsat, pe dacă zic, dar ce mă, nu Ascultam cântă pe tactul el, cu țambalul, cu ascultam pe el și am învățat singur, fără să mă învețe el. Și nu m-a lăsat să continui la țambal, a zis că ce mă, 2 țambale în casă, că ce, că nu se poate. Păi nu, mai zi, lasă că și tu cu acordeonul. Că eu la 7 ani poate era mai bun că el cu țambalul. Da, de nervi, de oftică, nu mai. Și am încercat cu acordeonul. Cu toate că nu-mi plăcea mai mult decât țambalul. Dar am învățat și pe acordeon. Foarte bine. Wow. Am demonstrat că pot și cu ăla. Da, mama a validat tehnica? Da. A zis că e Da, ce da, trebuie. acasă și el. Da. Păi nu, dar părinții au Da, auzit cum? Da, m-au dat la profesor. Păi aia n-am auzit. L-am Nu dat s-a cu- zis. M-au dat la profesor la acordeon. Ok. Și profesorul nu m-a ținut decât 3 luni de zile. N-au vrut să mai mă primesc. Pentru că? Pentru că eram foarte receptiv. Și eu ăștia m-au luat la anunți cu ei. Și la anunți am învățat mult mai bine decât la profesor. Aha. Și când îl Știți de ce l-am luat? Ca să vă spun povestea. Eu am avut un frate și fratele meu îl iubea foarte mult pe el, că era necăsătorit, era flăcău, cu așa se zicea la noi. Și a zis, lui îi plăcea rău de el, că cum învăța, îi plăcea de el. Și l-a luat, s-a îmbolnăvit el într-un timp și l-am luat în locul lui, că am fost forțat. Obligat mă să-i duc luăm, cu ei. că n-aveam Nu mă păcini. duceam, dar m-am dus în locul lui, am cântat și după aia N-am am mai- prins și gustul banului, le-am și la școală foarte, nu că acum nu sunt laude. Eram foarte deștept la școală. Și după aia am continuat cu acordeonul până la... M-am măsurat la 19 ani, am furat-o pe sora lui băiatul ăsta. M-a bătut maică sa. Păi și care a fost momentul în care ați renunțat la orice altceva și ați rămas doar cu muzica? La 24 de ani m-am luat să cânt cu pian, cu organ. Și am studiat. Iarăși singur? Da. Băi, bănuiesc că tehnica era aceeași tot. Era clape aceeași cu Da. clapa, Cred că la trebuie clapă să cu dăm mâna două dreaptă. La o mână, corect. Da, să cânt și cu stânga era mult mai greu. Am studiat, am stat, am studiat. Și a ieșit. Dacă ați ajuns și la zona asta de clapă, pian, Da, a ieșit până la. Poate nu, dar v-ați apucat să ascultați și muzică clasică? Bineînțeles. Pianul e folosit la muzică clasică, nu la ce cântăm noi. Cum e cu instrumentul? Când s-a lipit? La ce vârstă? Păi tot la fel, în familie la mine tot așa, taică, acordeon, fratele mai mare acordeon, alt frate cu țambalul, sora mea care e soția cânta cu chitara, deci în familie, da, și asta am văzut, Cum asta mai am ales făcut și eu. instrumentul? Într-adevăr, mi-a plăcut cel mai mult acordeon. Și prima oară pe scenă la ce vârstă? Și la 17 ani. Am 2 băieți, cântă și ei, tot cu acordeoanele. Foarte bine. Cei mai buni la ora actuală. Cel mare are 27, cel mic 23. E lăsat să-și aleagă instrumentul sau e... Ce au văzut ei, corect. Tot asta le-a plăcut și lor. Am înțeles. Apropo, mai există bursă de lăutare în Vărbilău? Era un restaurant acolo la noi, îi spunea Doi Plopi și acolo ne Se întâlneam chema toți bursă lăutari. sau avea alt nume? Întâlnirea asta? Nu, la noi nu era. Era un restaurant, Doi Plopi, unde ne întâlneam toți și venea acolo lume. Și ce trupă vreau? Vreau pe X, vreau pe Y, vreau. Avea fiecare familia lui. De care Se cânta în familie. Orice familie era o trupă. Și vreau pe Vizireni, nu ne zicea Vizireni înainte. Sau vreau pe Tudorache, pe taică-tu, era un mare acordeonist tatălui, socul meu. Că de-aia m-am și băgat în cârpul. Am înțeles, da. Să nu se strice genetic nimic, Da, nimic. să rămână... Prima dată aveam, cred că vreo 7-8 ani m-a dat maică mea, că maică mea era cam mai impulsiv așa, era prea să cânt eu, vrea să cânt cu acordeonul, m-a dat la fratele ei, așa, Ilie, care a murit Dumnezeu să-l ierte. Așa am învățat ce am învățat, fiind cu școala,
cu școala Generală. și învățam pe perioada vacanței mari, de vară. Mă duceam la Poiana cu trenul, făceam naveta, eram mic, 8, 9, 10 ani. Am învățat și eram cam puturos, nu prea îmi plăcea. Dar nu-mi plăcea mai deloc. Mama săracă mai mă bătea, mai mă alerga, Nu mai dă gura mă să ducea el. Așa. Și am fost la nuntă pe la 16-17 ani. Da. 16 sau 17 m-a luat tata, am văzut cum e, tot așa cu banii, așa și nu prea avea ei voce în formație, nu știu ce. Mi-era foarte rușine înainte să cânt, era foarte rușinos. Chiar dacă toată familia asta făcea... Da, eram ți-ți rușine, era deci când studiam în casă, cel puțin închideam ușile să nu vină nimeni, Nici nu să vorbeai. Da, nu Da, putea eram să foarte- asculte nimeni. Da, așa eram eu, nu știu de ce. Dacă îl puneai să cânte, închidea ușile, să nu fie măsa să audă. Da. Că zicea Și- că îl ceartă. Că dacă Da, nu era e bine mai- și aude era mama. mai impulsiv. Așa, și am luat cu vocea ușor și am rămas așa, cu vocea și Și o cum i-ai arătat prima dată că poți și cu voce? I-ai arătat bunicii? Nu, tot la o nuntă, n-avea cine să cânte. Și să ia cântă. Și am cântat și auzi că e A bine, văzut că a luat ușor, ușor. Și bani. Și am văzut, bă, Bani, frate, când vede stai ăsta că... banii, a terminat. Nu. Așa. Că toată lumea a fost de acord aici. Păi orice om, orice om de fapt în viață are un preț ca să... Da. Și am luat cu voce, am început să cânt din ce în ce. La început am cântat cu tata, așa, și după am început să cântăm cu toți. E șefa ansamblului. Dar este sigur, doamna. ea este... E ea CEO-ul. Te duci să întrebi pentru orice decizie. Și era urmată așa să de iei. absolut. care să ia. Absolut, absolut. Apropo, Și de nu așa numai după pe ea. tort sau bomboană după colivă? Nu. La noi partea financiară se împarte în mod egal. Bun. Fiindcă Nu, dar nu e normal ăștia așa, sunt că toți așa. muncim. toți muncim, înțelegeți? Bine, bănuiesc că e și marele avantaj al Da, ziceți ansamblului de dumneavoastră, n-ar trebui familie. să dea mie mai mult? Ziceți dumneavoastră acum. Din moment ce conduceți dumneavoastră, ar Da, trebui să pe luați uite mai și ei mult. nu vor. Mi-au luat și bazmau, mi-a vândut bazmau. Asta o să vă rog să Nu i-am povestiți. văzut noi, nu i-am Da, văzut, da, ea și-a da. văzut Spuneți când se întâmpla asta. E o Se poveste întâmpla specială. acum 2 ani. Unde Da, erați? când La da Călăraș. botezul ăsta lui. La Călărai, la nuntă, după nuntă. Da, am venit la boteza asta la Justinică și nu am putut să mă dau jos că V-ați n-aveam trezit cu bazma. un cetățean din Statele Unite? Da, acolo el era socru mare și a Așa. făcut pătroace acolo de unde era el de la Călăraș. Ne-am dus acolo, am cântat tot Ne-a treaba sunat făcută. din America ca să Și ăștia ăștia afară să fumeze. Și a negociat pe bazma mea. A, de la Eu voi a nu venit știam. american. Da. Ei, La mine și la Cătălin. Eu nu-mi Îl trimite permiteam pe ăsta, să... zice, du-te tu, tăticule, și spune lui mama să ne dea bazmaua, că mă zic, tu ești Autograf nebun. Bazma. Da. Zice, nu, zice că i-a le-a dat 100 de dolari și a luat banii și trebuie să dai bazmaua ăsta. Mamă, venea să-l bat, dacă îi dau una acum. I-a luat bazmaua Cele mai multe bazmale. și a scris pe ea toate alea, mi zic, i-ai stricat bazmaua, domnule, Nu nu-i trebuia să o frumos duci așa. Da, n-avea doamna la ea încă o bazma. N-aveam că n-aș Doamne ferește. Da, vrea să ia și papuci. Asta, pe lasă pe doamna să Da, spună, și da. I-ați dat-o, până la am v-au cântat, convins. m-a lăsat să termin Cântarea. și pe urmă vine la mașină. Și doamne, am vorbit ceva să-mi dați bazmaua. Am luat bazmaua, i-am dat. E bine, mă zic, ce viață cu voi mei. Ala, nu nimic, că e mașină, nu... Bine. Auziți, doamnă, vă rog, ce frumos, zice, uite, soția mea vrea să... Dacă vreți să-i dați papuci, că voi plătește cât cereți, domnule. V-am dat bazmaua. Și voi, care a fost prețul la care v-ați gândit la Mă papuci? gândise la vreo Nu. 200 de dolari eu, în gândul meu. Auzi, nenorocitii să dea... 200 de dolari. Mi-ar fi vândut și papuci. Dar eu cred că și în glumă au vorbit. Nu! Da, da, seama. N-ați lăsat-o să spună, cu papucii. Și Da, a și i-am venit. spus, domnule, nu vă supărați. V-am dat bazmaua că a apucat de a lua banii pe ea, dar papucii nu pot să vii. Dar zic că eu am probleme cu picioarele și papucii ăștia s-a făcut după picioarele mele și nu pot să vii, dacă nu pot să mai merg. A, bine, doamne, atunci mă scuzat. Ați dezamăgit tot restul echipei. Normal, că eu Dar i-am el ar oferit fi luat papucii banii și mei, mie nu-mi dă i-am din ei, oferit- nu-mi dădea. i-am dus mie, Îi lua ei, îi Deci împărțea ați ei. văzut vreun dolar din suta aia? Doamne ferește, a zis, lasă că îți cumpărăm Nu, noi i-am bazma. i-am cumpărat basmane. Da, dar 15 lei. Am dat 665 de lei. 75. 75 de lei pe 5 bazmane, dar niciuna nu i-a plăcut. Dar trebuie să le aveți la dumneavoastră pe alea, pentru că sunt Poate se memorabile. întâmplă să mai ia ei bani, nu mai iau. Deschid o tarabă. Mama. Sau așa? Am început de pe la 9 ani Și cum s-a ales instrumentul? până la 13 ani. Tata cânta cu saxofon Și și eu am automat? cântat cu clarinetul. Nu mi-a plăcut Deci saxofonul. tot suflător? Da, tot. Așa. Păi, eu sunt Am curios fost cum la- alege un copil instrumentul. Da. Am fost la ansamblu acolo, scos din producție
vreo 10 ani de zile, cu nunțile, cu asta. A sărit foarte repede peste copilărie. Deci când ați Copilăria ales, cam când puțin, că am studiat mult. Am instrumentul? învățat singur aproape, da. Aha. Și cam greu să înveți singur, e mai altfel. El a cântat la ansamblu. Am fost la ansamblu la Salba Prahovei, la Plopeni. Scos Scos din producție cu clarinetul, da. Și cu ansamblul ăla se cânta numai folclor sau se cânta și muzică Folclor, ușoară? da. Mai folclor. Folclor, Doar folclor. da. Bun. Păi și acum să vorbim și de partea cu albumul. Să ne întoarcem la zilele noastre. Avem un plan. Există piese doar ale Tarafului din Vârbilău? Compuse de Taraf? De Taraful din Compuse Vârbilău? de Nu noi. preluate, da. Sunt Nu, toate sunt preluate. Sunt Preluate, preluate. nu Sunt avem. la Constantine, de exemplu, noi am preluat câteva, O formă, o formă din ce și ați cântăm transformat-o în ce și acum. noi am transformat-o. Nu Nu se se potriveți. cânta nici Deci el cum nu are cântăm noi, cuvintele cânta- ce cântăm noi. Da. Cuvintele nu sunt. Mulțumim! Dimineața a sosit cu trenul în gară, Constantin trei la țară, într-un sat din Bărăgan. I-a zis mama, Constantine, ține seama, la oraș sunt fete care vrea să-ți ia din bani. Și-a zis mama, și-a zis mama, Constantine, ține seama, fetele din Bucurii or fi bune, or fi zâne, în urma lor pustiu rămâne, ai grijă să nu o pățești. În pieptarul de la haina lui Cum a fost în Geanu. perioada asta pandemia, doamne? Pentru mine a fost... Când- mi-a fost frică Ultima de copii, cântare că înainte de Ultima lockdown? în... 8 martie? O martie. O martie. O martie sau Nu 14. martie. Nu, 8 martie, 8 martie. O martie. O martie, că am Că fost la a început- Craiova. Am Pe fost la Craiova. 19 două, s-a închis totul, 19 martie s-a închis. Pe o martie am cântat și pe urmă n-am mai s-a închis tot. Am rămas acasă, Sau nu a fost? am intrat în panică. Și stați, cât a stat în casă astea 2 luni și ați cântat, ați pus mâna pe instrumente? Păi nu. Nici în casă să Ui, mai repetați? era aminte să mai era cânt. aminte. Și v-am întrebat, singura cântare de afară, în afara României, a fost în Grecia. Grecia, Dar de cele mai multe ori ați refuzat Da, nu. cântări. De ce, doamne? Nu știu, Spune. pentru că noi am avut Avion. Sincer, vă spun eu sincer, Nu de mi-e ce? frică mie. Lor le, mă refer nu mama e. E nu mi-e Taică, frică. Cătălin, avion, Eu am leșină, căzut jos, da. leșină de avion, de le Am frică. zis că e... Am merită încercat. Dar acum am zis că, bă, la Până prima urma ofertă, urmei, trebuie să mă sui în mergem, avion. mergem. Am înțeles că să ia niște pastile, să ia ce. Te iau unde ăla, sau de îmbătat nu pot să mă îmbăt, că nu prea le am cu... Da, am înțeles. Trebuie să fac într-un fel să mă urc în ăla. Deci singura nu variantă are să fie nimic, cu mașina. În jurul adică României se n-ar- nu poate. cred că- Da, cu mașina mă duc și în America, dacă sunt. România e luată E la toată pas. la Da, pas. da, am înțeles. Toată aproape. Și totuși în locuri atipice din România, că am vorbit mai devreme, ați cântat pe vapor, pe vapoare. Da. Am fost peste tot. Nu Moldova nu fusese, dar acum am fost în Singurul Moldova. loc unde n-am fost până acum și sper să ajungem Maramureș, n-am fost. Da. Ei, poate cine aude acum, Da, Și și, în- Și am vrea să ne Severin, ducem acolo. Drobeta, Reșița, acolo, zona de acolo. Am fost Mișoara, Arad, Oradea, toată partea, satul mare am fost, nu-i problemă. Dar n-am fost aici, zona aia, acolo, Reșița, Drobeta. și să mai povestim și de momentul în care a apărut Taraful de la Vârbilău în filmul Nunta Mută. Și cum de s-a întâmplat? Nu, mută. Nu mai țin minte așa bine cum... Prin cine s-a ajuns la... Prin cine s-a ajuns. Nu mai țin minte. Dar cine v-a bătut la poartă? Șeful de la Castelfiu. La Păunescu. La Păunescu. Dar nu știu de unde a aflat el aia, de Taraf. Cred că am Cine v-a cântat noi. recomandat, da. Ăștia, bucureștii, nu artiștii, ăștia care făceau petreceri. Niște oameni de-ăștia de pus bine, Clasă puși bine socială. sus. Ok. Și acolo cine ne-o fi văzut Și a și a spus lui Vlad Păunescu de noi. Și a dat telefon să ne ducem că
Nu, ne-am dus așa ca să... Păi nu, sunt curios ce faci la telefon. Da, veniți că vrem să facem un film și noi am luat în derâdere. Zic, stai că ăsta și-aș bate și de râde de noi. Ne-a dus acolo, ne-a dus, ne-a băgat la hainele alea, ne-am uitat. Nu ne venea mai să... țineți minte cum erau hainele? Ia descris. Rupte, făcute praf, Eu știu de film. murdare. Doamne, zic, băi, frate. Și cu regizorul când v-ați văzut? Cu Horațiu Mălele când v-ați văzut? Atunci? Nu ne-am văzut în ziua aia. Când ne-am dus prima dată, ne-am văzut și... S-a uitat cam așa, că nu știa. Numai după ce am filmat și la câtva timp, la vreo lună de zile, a fost ziua lui. Ați cântat în timpul acolo în timpul filmărilor, ați cântat, n-ați mimat. Ați cântat pe bune. Am cântat pe bune, dar nu Prima dată. N-ați văzut că a pus și prosopul pe țambal să nu se audă, că dacă e nunta mută. Nunta mută. Dar noi, în schimb, când până să filmăm, mai cântam pe acolo. Când a băgat țeava acolo înăuntru, Asta cântați? stăteam cu țambalul pe el, prosopul pe el, așa, nunta mută. Da. Când a băgat țeava aia și când a explodat, Doamne, odată. Eu nu știu, că nu mi-a spus nimeni nimic. Păi și acum o să vină întrebarea finală. Va trebui o să fie un exercițiu de imaginație, având în vedere că, până la urmă, șefa corporației Taraful de la Vârbiu este doamna. Vreau să vă imaginați și cu dumneavoastră o să începem, cu toate că tot o să răspundeți la asta. O să ne imaginăm următorul lucru. Că pe pământul ăsta, de la naștere, doar femeile au voie și au capacitatea de a cânta la instrumente sau la voce. Bărbații nu. Cum ar fi arătat lumea? Repet. Cântau numai femeile. Da, și bărbații să nu Nu era bine. Că nu puteau. Deci, repet, ei de la naștere nu aveau cum. Noi nu le lipsea ceva. Doar femeile să aibă capacitatea asta. Cum ar fi arătat lumea, doamne? N-ar fi arătat bine. De ce? Pentru că nu are niciun rost. Femeia fără bărbat, femeile... Păi, femeia ar fi fost cu bărbatul, dar bărbatul era... Bărbatul o nu susținea putea de să cânte acasă. la niciun instrument. Aia, nu pe scenă nu putea să fie. Deci muzica dar nu ce, putea nu să... sunt? Putea, muzica, Mai da, sunt. da. Păi știu, dar Nu, dacă ar fi fost dacă numai așa. Ți-ai imaginat treaba asta. Păi eu cred că nu suna rău. Așa? Nu suna rău, că ați văzut câte trupe acum, numai de fete. Și la vioară, și la Așa. orgă, și la chitară, la tot. Dar muzica, aveți impresia că ar fi sunat altfel de cum sună acum? Păi întotdeauna femeile sunt mai receptive la tot. Asta a fost părerea noastră. Cum vă imaginați lumea în felul ăsta, în care numai femeile ar fi putut cânta? Cum ar fi sunat muzica cântată doar de femei și dumneavoastră doar să le susțineți și doar să fiți consumatori de muzică, să nu puteți crea muzică dumneavoastră? Nu prea. Păi știu. Cum? Așa e, dar imaginați-vă, ar fi sunat mai Fost bine, bine sau nu? ar fi sunat mai bine muzica sau mai rău? Nu mai zic nimic. Spune. Asta e. Așa e. Păi cum să fie femeile mai decepte ca bărbatul? Eu am spus eu. Nu trebuie și bărbatul să fie. Părerea Ba lui e da, am că- înțeles, Ba da, dar da, doar dar vă ce imaginați, crezi? vă Cum? imaginați că Cum? Dacă te imaginezi că nu ar fi numai femei. Tu Care n-ai putea cânta. cântat. N-ați Fără putea. tine. Tu te-ai uitat. Cum atât, ele? doar Să vezi cum cântă. ați avea doar Dumnezeu soții. ar zice nu cântă bărbații, decât Exact. femeile. Atât. Exact. Ce făceai? Ce să mai făceam nimic? Dar v-ar fi plăcut muzica aia cântată numai de femei? Oricum altceva n-ați fi știut. Da. Să nu. Mi-ar fi plăcut. Și de asta v-am întrebat. Da, da, Ar fi mi-ar sunat fi mai plăcut. bine muzica făcută numai de femei? Mai bine, de 100.000 de ori ca bărbat. Mai bine, că bărbatul mai... Ca voi. Mai bine. Mai bea, Bine, bărbat. continuăm. Be! Hai să vedem și feciorul. Ce zice? Fetele Ia deștepte. spune. Păi nu-i convine. Sunt multe femei care cântă foarte bine, dar în domeniul muzical nu cred că ar fi făcut față numai femei, Și cum ar fi sunat muzica? mai slab. Nu, dar nu ți-e rușine. Serios? Nu acum, nu vorbesc. Numai femei ar fi sunat mult mai slab. Pentru că femeile nu au forța asta. Bărbații bagă și agresivitate în muzică? Da, bineînțeles. Da. Deci n-ar mai fost agresivă muzica. Deci muzica n-ar mai fi punctată ca la bărbați. Ok. Părerea ta. Da. Păi, părerea mea, ce să zic, la mine
Oricum eu joc după cum cântă nevasta. Deci e clar. Bine că ai recunoscut. Și eu și Neion, dar Neion și a el, vrut să Ăsta mai rău ca el. Nu bate. Dacă îi mai de capul lui. Ultima. Cred că ar fi super ok. De ce? Să zicem așa, noi stăm la un șpriț și ele se chem. Asta a fost. Și noi vă mulțumim. Și data viitoare o să vă aștept la mine în studio de radio. Să Cu continuăm. mare plăcere venim. Și mi-a spus să pun în ciorbă, sare doar un pic, dar la inimă nici vorbă, să nu pun nimic. Eu la inimă voi pune visele de dor și pe doctor de lui prinde, mamă ți-l omor. Eu la inimă voi pune visele de dor și pe doctor de lui prinde, mamă ți-l omor.